Salutare tuturor! Bine ați venit la un episod special. Astăzi vreau să vorbesc despre un subiect sensibil. Obiectele predate de către mine, Mihai și Ninel, colegii mei, da? Noi, de-a lungul celor 6 ani, am tot descoperit tezaure și obiecte de patrimoniu. Am aici toate procesele verbale, undeva la 100 de procese, poate chiar mai multe. Vom trece prin ele și vă voi arăta tot ce am descoperit și ce recompensă ar trebui să primim. Eu în cei 6 ani nu am primit niciun răspuns, niciun mail, nu știu ce s-a întâmplat cu obiectele, unde au ajuns, în ce stare sunt, dacă au fost clasate ca și tezauri, dacă nu. Eu nu am primit pur și simplu nici măcar un leu recompensă de la stat și am predat foarte multe obiecte. Adică noi am fost corecți și le-am predat obiectele. Mai departe, ei nu au fost corecți și nu ne-au predat. Nu ne-au oferit recompensă conform legii, 30%, iar încă 15% dacă este cazul de un super tezaur, încă o bonificație. De multe ori, acea bonificație este de 1%. Problemele noastre care sunt? Găsim obiecte, da, obiecte vechi, le predăm conform legii, mergem la DGC, DGC-ul mă refuză, cum mi s-a întâmplat astăzi. Deci am găsit obiecte, eu în 72 de ore trebuie să le predau. DGC-ul astăzi mi-a zis că trebuie să mă duc la primărie, că s-a schimbat legea și că ei nu primesc obiectele la DGC. Asta e o prostie. Până acum mi le-au primit și acum nu le mai primesc. Eu trebuie să alerg în 72 de ore după ce găsesc obiectele pe la primărie, mă duc la primărie, poate primarul e cu treabă, e pe acasă, e pe nu știu unde, nu-l găsesc. Revin a doua zi. Mă duc a doua zi, găsesc primarul, spune, n-am timp de tine, pleacă de aici. Sau pleacă de aici cu fiarele astea, cum se întâmplă, pentru că ei nu știu. Nu s-au mai întâlnit cu situațiile astea să vină lumea să predea obiecte de patrimoniu. Și te alergă de colo-colo, DGC-ul du-te colo, primăria du-te colo, n-ai ce să faci. Deci pur și simplu își bagi joc de tine. Să nu mai vorbim de recompense, că dacă nu îi dai în judecată și nu iei măsuri, nu se întâmplă absolut nimic. Eu acum probabil o să-mi iau un avocat și să-i dau în judecată. Posibil ca multe procese deja să le fi trecut termenul, 2-3 ani, și să nu mai primesc absolut nimic pe ele. Dar vedem ce spune avocatul. Da, asta e supărarea mea, că noi suntem corecți, da, predăm obiectele conform legii, noi detectoriști în general, și ei își bag joc de noi, nu ne oferă recompensă. Sau să uită la noi ca la niște infractori când te duci să predai obiectele, sau te plimbă de colo-colo, da? Asta e o bătaie de joc. Și de asta multă lume nu mai predă obiecte și nu se mai întâmplă absolut nimic și ajung pe piața neagră, pentru că ei își bag joc, din cauza lor s-au ajuns aici. Adică eu, ca om corect, am de suferit în țara asta când eu vreau să predau niște obiecte. Sunt obiecte valoroase, am avut și aur, am avut și denari, și fibule, și lacăr roman, singurul lacăr roman din România, obiecte de aur, idol antropomorf, ce am mai avut, statuetă cu Hercule a avut Mihai, inel de buclă de aur și multe altele vi le voi arăta imediat. Nu știu ce se întâmplă în țara asta, nimic nu funcționează bine, frate, da? Am înțeles de la DGC că muzeul nu mai ia obiectele, deci pur și simplu predau obiect la primărie, primăria la DGC în termen de 10 zile, iar DGC-ul către muzeu, dar muzeul nu mai ia obiectele. Obiectele unde ajung? Ce se întâmplă cu ele? Nu știe nimeni nimic. Obiectele noastre predate în Argeș au ajuns pe la Târgoviște și tot așa. Nu știu absolut nimic. Eu o să vă arăt acum procesele și să-mi spuneți dacă am dreptate sau nu și trebuie să-mi iau un avocat să-i dau în judecată, că altceva n-am ce să fac. Chiar m-au supărat astăzi. Eu am făcut lucrul ăsta din pasiune, nu am cerut recompensă, nu i-am stresat, nu nimic. Dar văd că dacă nu le scrii, nu le dai mail, nu iei avocat sau ceva, ei nu fac absolut nimic să te contacteze, să te informeze despre obiecte sau despre recompensă. Hai să nu mai pierd timpul cu vorbitul și să trecem la predări, să vă arăt ce am predat eu în 6 ani de zile și cam cât credeți voi că ar trebui să primesc recompensă. Hai să mergem să vă arăt. Până să mergem să vă arăt procesele verbale, aș vrea să vă pun câteva fotografii sau clipuri video, nu știu, poate o să pun fotografii cu cele mai importante descoperiri. Da? O să atașez în video fotografiile din ultimii ani cu cele mai bune descoperiri și cu cele care merită să fie recompensate. Că eu nu doresc recompensă pentru o fibulă ruptă, pentru un denar amărât, da? Doar pentru obiectele importante, pe care o să le vedeți imediat. Bine, am trecut așa în mare prin ele, dar o să vă pun imagini ca să vedeți obiectele mai interesante, că nu le-am găsit pe toate.
O să număr acum procesele, să vedem câte procese sunt. Le-am numărat, am 83 de procese verbale, predare, primire. Câte o mai avea și Mihai, colegul meu, și Ninel, și Mazruf. Deci sare de 100, ca și număr. Deci peste 100 de predări. Vedeți acolo sus un obiect de aur și multe alte chestii interesante. Aici este una dintre ulcelele, cele 4 ulcele pe care le-am predat. Diferite monede de argint romane și inelul la mare de argint, lacătul roman, singurul din România, tetradracme, monede dacice, obiect din aur idol, alt obiect de aur plus fibula de nar romani, unii dintre ei destul de valoroși, alte monede romane, catarame romane, alte monede romane, ia uitați-le aici, monede romane din nou, da? Deci fiecare obiect valorează. Inel de buclă de aur, ia uitați-l, da? Nu s-a primit nicio recompensă nici pe asta, nici n-a fost clasat ca și tezaur. Monede romane, încă o dată, da? Foarte, foarte multe obiecte predate. Alt obiect de aur, un idol, obiecte din piatră plus obiectul de aur, piese unice. Monedele romane. Deci ce să mai... Și n-am pus toate fotografiile că mai erau, da? Foarte multe fotografii. Fibulă de argint. Mai sunt și obiecte de fier. Alți de nar roman pe acolo. Un celt din bronz, la fel. Monede otomane din ale mari cu roși. Lacătul roman și alte monede romane, antoninian. Monede otomane, accesorii, fibule și tot felul de obiecte. Sus inelul ăla de boier, acolo în jumate și o dracmă romană, doamne, dracmă grecească, fibule și monede romane. Obiect de aur, la fel, multe obiecte de aur. Statuetă cu Hercule din bronz, la fel, neclasată, nici nu știu dacă e curățată, nu știu ce s-a întâmplat cu ea. Monede, o altă statuetă romană cu Sol Invictus, alte obiecte romane, un alt inel de buclă de aur acolo jos în stânga, câteva poze din tezaurul meu de otomane, tetradracme din alea scumpe, uitați-le aici, uitați-le cum arată. Și piesele alea mici din bronz, foarte valoroase piesele alea. Alte tetradracme, alte otomane, alt obiect de aur, la fel predat. Ia uitați-l cât de frumos era. Un cercel roman. O sârmă din aur. Inelul de buclă din aur. Alt obiect de aur. Spirala asta care venea dintr-o brățară. Monede de argint. Am predat chiar și românești de argint. Otomane din argint. O față cu un zeu. Monede romane. Unele și falsificate de pe timpul ăla. Și multe descoperiri. Așa, haideți că am început să desfac din procese și începem așa cu câteva procese cu obiectele predate. Ia uitați-vă aici câte monede, foarte multe monede. Bine, pe astea hai să zici că pe astea nu doresc recompensă, că nu pe toate piesele aș vrea recompensă. Aș vrea doar pe obiectele mai importante. Uite, vi le arăt așa în mare. Da, să vedeți ce am mai predat pe aici. Ia uitați-vă câte obiecte. Eu v-am zis, sunt mii de obiecte. Puteam să-mi fac propriul meu muzeu. Și astea sunt monede de argint, ce le vedeți pe aici. Astea sunt și românești, sadagure. Monedă ca asta costă 200-300 de lei. De exemplu, conform legii ar trebui să primești recompensă și pe astea, da? Și pe obiectele astea de argint, monedele. Orice obiect, poate primi recompensă, da? Nu neapărat trebuie să fie de aur sau argint. Ia uitați-vă aici câte bijuterii și dinți. Uite, asta este un lingou de argint, de exemplu, da? Inelele hai, dar lingou de argint este obiect foarte, foarte interesant și are o valoare. Aici monedă, da? Ia uitați-vă, o monedă, o tetradracmă. Asta dacă o cauți pe net, probabil o găsești la $500, poate chiar mai mult. Ce mai avem pe aici? O altă tetradracmă, da? Și alte monede romane. Astea sunt toate monede
romane. Ia uitați-vă aici. Ce tetradracmă frumoasă. Mai sunt pe aici? Mai sunt și pe spate, față versul. Monede otomane. Aici alte bijuterii. Aici avem o față din bronz. Și multe altele. O să le mai punem pe aici. Ce mai avem? Fibulă. Monedă romană. Monedă romană din nou. Deci am predat la monede romane o groază. Ia uitați-vă. Zar roman. Alți denari. Ia uitați-vă. Denari și fibule și alte obiecte interesante. Îmi pare rău că nu sunt color ca să le vedeți mai bine. Alte monede romane. Ia uitați-le câte sunt pe aici. Monede romane. Ce mai avem? Statuetă din bronz cu Sol Invictus. Ia uitați-vă. Zeul soarelui. Altă piesă spectaculoasă. Unelte. Tot felul de unelte din fier, din bronz. Da? Bucățele de argint. Ia uitați-vă. Lingouri de argint. Din bronz. Ia uitați-vă. Multe obiecte. O să vă arăt și aurul. Sper să-l găsesc. Sunt foarte multe obiecte. Ia uitați-vă câți denari. La fel, niciun răspuns, nicio recompensă, nimic. Am predat foarte mulți denari. Așa. O să ajungem și pe la aur. Uite, mi-apare aici în stânga. Le-am dat pe jos, le-am făcut praf. Ultimul tezaur descoperit. 4 oale de monede. Ia uitați-vă. Am predat o oală întreagă sigilată. De 1 kg 620. O oală întreagă sigilată. Ia uitați. 4 vase. 750 de monede. 1098 de monede. Și tot așa. Ia uitați-le pe grămezi de cât 100. Astea nici măcar n-au ajuns la muzeu. Deci nici măcar habar n-au unde sunt obiectele. Deci nu știu unde sunt. Muzeul nu știe unde se află obiectele astea, că n-au ajuns la ei. Ca să vedeți și voi în ce țară trăim. Da? Eu sper ca pe această oală să primesc cel puțin 10.000 de euro. Deci eu așa cred. Cel puțin 10.000 de euro ar trebui să primesc pe acele 4 oale. Aici alte tezaure cu monede din argint. Am predat chiar și monede românești din asta, ca să nu încalc legea, să fie tot ok. Deci, ce să mai... Foarte mult. Alte bijuterii pe aici, uitați-vă. Bijuterii, inele, topoare. Tot felul de obiecte de patrimoniu, care, unde or fi, nu știu, probabil prin sertare, pe undeva, prin cutii. Am prăfuite și vai de capul lor. Fibule și alte nebunii. Ia uitați-vă aici. Alte obiecte. Ne mai uităm, stați așa să mai mă uit pe aici, că sunt foarte multe procese și uitați-vă cum le-am înșirat. Să vă arăt ce am descoperit aici, mi-am amintit de ele, unelte din epoca de piatră. Astea două, plus obiectul ăsta de aur, un idol de aur. Ia uitați-le, obiecte de piatră și cu aur. Am găsit primul obiect de aur. Am mai găsit un obiect de aur, acest cercel este din aur. Uitați-vă câte fibule. Da, asta e de aur. Da, și cam acesta a fost vlogul. Sper că... Nu te... Da, și cam acesta a fost vlogul. Din păcate sunt foarte supărat, foarte dezamăgit cu ce mi s-a întâmplat astăzi. Bine, și în trecut, dar astăzi mi s-a umplut paharul, frate. Adică, ca om corect, vin la DGC, predau, de la DGC mă trimite la primărie. Primăria nu are timp și tot așa. Și recompensele
Eu nu doresc recompensă pentru toate obiectele, doar pentru obiectele importante și aș dori ca obiectele să fie clasate ca și tezaur. Da, ele nici măcar nu au fost clasate. Nu mai zic ca să fie expuse sau să fie într-un muzeu, nu mai mă interesează. Ce se va întâmpla cu ele, asta e. Dar din păcate noi, detectoriștii, găsim foarte multe obiecte și aducem foarte multe tezaure patrimoniului țării și nu se întâmplă absolut nimic cu ele. Eu mi-aș dori să mă duc într-un muzeu și să văd aceste obiecte expuse. Că de-aia plătesc bani, să mă duc în muzeu să-mi arăți ceva, da? Să văd și eu, nu să mi arăți pe acolo să-mi pui povești cu primul război, al doilea sau eu mai știu ce. Nu, vreau să văd și obiecte vechi, să le văd în vitrină, cum e în Anglia. Ați văzut cum sunt muzeele din Anglia. Și asta e, ce să facem acum. Mergem în continuare, îmi voi lua ăsta avocat, îi voi da în judecată, vedem ce se întâmplă, o să mai fac clipuri, vă țin la curent. Nu știu, dacă aveți și voi ceva sfaturi pe viitor, cum să procedez, cum să fac cu avocatul, poate este cineva avocat și mă poate ajuta cum trebuie să-i dau în judecată, ce și cum, nu știu, aș fi recunoscător. Asta e, eu încerc să găsesc obiecte, să le împărtășesc cu voi, să le vedeți. Eu nu fac asta pentru bani să mă îmbogățesc, doar că dacă găsesc ceva interesant, cum au fost cele 4 oale, aur sau alea, aș dori și o recompensă. Da? Nu pentru o fibulă, pentru nasture, pentru un denar sau 3-4 denari, nu. Pentru obiectele importante doresc recompensă. Și nu doream dacă nu eram tratat cum am fost astăzi, ca ultimul infractor. Când te duci să predai, se uită la tine ca la infractor, ca și când îi deranjezi. Deci tu te duci acolo să predai și ei se simt deranjați de prezența ta, cum că le dai de muncă. Nu știu, așa îmi imaginez eu. Că considerei că le dai de muncă în plus și că tu iei bani și că ei nu iau bani și muncesc pentru tine, cum ar fi ca tu să primești recompensă. Asta e, ce să facem. Mergem mai departe. Sper că v-a plăcut episodul. Îmi povestiți și voi ce vi s-a întâmplat sau poate ați câștigat, să lăsați în comentarii. Și ne vedem data viitoare pe următorul episod. Mi-e și frică ce o să mai găsesc pe viitor, că nu știu cum o să procedez. Ori las obiectele acolo, ori le predau la primărie, nici nu știu. Sper să fie mai ok pe viitor. Vă salut, numai bine, pa, pa!